Hai, du-te și suie-te. Suie-te. Suite, du-te, du-te, du-te. Păi nu pot să are pe unde să cadă? Mami, da. Vreau și eu. Hai. Dar ce acum? Că nu trebuie să dai. Hai, vină jos! Haide, vină jos! Ia uite, nici nu alunică. E murdară, tataie. Ia uite. Nu vine, nu? Cum? Nu, n-alunecă deloc. Nu alunică deloc. Nu e bună tataie, nu e bună. Uite, n-a